Salut! Asta e părâul din spatele casei. Pe jos e mizerie, copaci tăiați. Asta e locul pe care mi l-am ales. Și am să încerc să văd dacă pot să fac ceva, un locușor așa, să zic, habitabil sau de stat în timpul zilei. Pe acolo să coboară. Aici n-are rost, e mizerie, infecție, că râpa se surpă și aruncă toate gunoaiele ca să țină peretele. Mă rog, dar lui taică-miu, apucăturile lui. E, și aici, asta e materie primă și vreau să văd ce o să-mi iasă. Mariane, da. Fă ca morcovul. Nu știți. Urea! Da. Ce faci, mă? Să vin să te ajut? Da. Vin să te ajut? Da. Hai că vin. Hai să-mi iau topurul. Vreau că fac cinematic aici. O, ce ai făcut aici, bă, nebunule? Deci ce ne întreabă, nu tăiem, tăiem e fiind, cum zice, salcie. Asta crește foarte repede, tăiem câte două, trei crenguțe dintr-un buchet. Rezultatul final. Să urc aici, când soarele în față. Dar nu uzi. Dar nu uzi. Ăla-i rucsacul. Am folosit și un topor ca să păpăs de ciocan. Inițial am bătut cu un lemn, dar oboseam repede. Asta e gărdulețul. Ce am făcut azi? Și ei m-au ajutat, Horea și cu Marian. Acum ardem copacul ăsta, că e uscat, și facem curat aici. Ha ha ha.